Bună ziua tuturor, mulțumesc foarte mult pentru prezență. În primul rând vreau să mulțumesc și cu această ocazie tuturor românilor care au participat la votul de duminică, chiar dacă nu un număr atât de mare, dar într-o situație foarte grea, foarte dificilă de pandemie. De asemenea, mulțumesc din suflet și cu multă sinceritate tuturor românilor care au votat candidații Partidului Social Democrat la Senat și la Camera Deputaților. Ne onorează și ne obligă deopotrivă. Avem un sentiment de responsabilitate în continuare și cu siguranță nu-i vom dezamăgi pe cei care ne-au dat votul lor. Programul nostru de guvernare a fost, de fapt, singurul prezentat pe capitole și în mod oficial față de toți românii. A fost, de asemenea, afișat și pe site-ul nostru, astfel încât considerăm că specialiștii care au fost pe listele noastre la Parlament în toate județele, precum și programul de guvernare, sunt motivele pentru care românii ne-au votat într-un număr mare, astfel încât este indubitabil faptul că Partidul Social Democrat va avea cei mai mulți senatori și deputați și astfel este partidul învingător în alegeri. De aceea, atragem atenția președintelui țării asupra faptului că nesocotirea votului românilor ar însemna o palmă grea dată fiecărui român în parte care s-a exprimat pentru schimbare. Votul în favoarea echipei social-democrate a fost un vot împotriva guvernului PNL, împotriva modului nedemocratic al președintelui țării de a face campanie electorală și a debalansa viața politică, pentru că domnia sa trebuie să fie un factor de echilibru și nu trebuie să manifeste partizanat. O palmă dată de electorat față de măsurile insuficiente, de multe ori greșite și în dispreț față de români în legătură cu gestionarea pandemiei și criza economică profundă în care suntem în acest moment din cauza guvernului PNL. Chiar INS a furnizat astăzi informații care relevă faptul că economia s-a contractat 5% în ultimele 9 luni. Deci unde este acea schimbare în bine anunțată de fostul premier Orban, anunțată de încă ministrul de finanțe Câțu? Acea revenire în V a economiei nu există decât în imaginația ministrului de finanțe, căruia în acest moment îi cer demisia explicit. Nu este de ajuns faptul că domnul Orban și-a dat aseară demisia. Miniștrii care au îngropat domeniul sănătății, domeniul economiei, domeniul educației, trebuie să plece imediat. Aflăm că ei încearcă să-și găsească relații, să-și găsească pile pe la consilieri prezidențiali și pe la organizațiile județene ale PNL, care au obținut un scor mai bun, astfel încât să se perpetueze. Să se perpetueze ce? Dezastrul în sănătate lăsat de domnul Tătaru, dezastrul în educație lăsat de doamna Anisie, dezastrul financiar al domnului Câțu. Acești miniștri, precum și ceilalți care au făcut foarte mult rău românilor, trebuie să plece acasă și sub nicio formă să nu rămână la guvernare. Repet, mesajul nostru este foarte clar. Președintele țării nu are altă variantă democratică decât să recunoască votul românilor, să accepte propunerea PSD de prim-ministru și anume profesorul Alexandru Rafila și să se găsească o formulă guvernamentală, în principal să fie Partidul Social Democrat și specialiștii săi, care să scoată țara atât din criza sanitară cât și din cea economică. Dacă aveți întrebări pe temele anunțate, vă rog să vă prezentați. Trebuie să accepte președintele țării propunerea de premier a Partidului Social Democrat, adică pe domnul Alexandru Rafila, însă cu cine veți face majoritatea astfel încât să investiți un guvern PSD în Parlament? În acest moment așteptăm cu toții rezultatele oficiale să fie comunicate și public. La momentul respectiv, numărând și mandatele, vom fi în măsură să putem să purtăm negocieri, dar primul pas, cel mai important, democratic și care va dovedi respect față de votul românilor, pe care trebuie să-l facă președintele, este să se stabilească nucleul. Nucleul politic îl reprezintă primul ministru, și anume profesorul Alexandru Rafila. De aici vor decurge toate celelalte etape și negocierii politice. Privim și altfel lucrurile. Care este majoritatea în zona așa numită de dreapta?
una mai mult decât fragilă. Sunt câteva voturi, practic, în Parlament cumulat, am numărat și eu potrivit estimărilor pe care le avem, și ar fi o majoritate mai mult decât fragilă. Ce avem de ales între a respecta votul românilor și a forma un guvern cu specialiștii Partidului Social Democrat sau a forța și a jigni practic românii printr-o formulă de dreapta, o majoritate ultra-fragilă de dreapta în Parlament, cu aproape aceiași oameni la guvernare? Eu mi-aduc aminte de ani în care Partidul Social Democrat a guvernat și a guvernat foarte bine, performant și cu rezultate în viața de zi cu zi a românilor, chiar cu o majoritate în Parlament fragilă sau chiar fiind în minoritate în Parlament. Eu cred că acum președintele țării trebuie să pună interesul oamenilor pe primul loc, iar interesul este acela de a avea o echipă guvernamentală performantă, chiar dacă în Parlament ar avea o susținere minoritară. Și practic s-ar discuta pe fiecare proiect de lege, așa este și normal, cu grupurile parlamentare. Această ambiție de a respecta doar matematica și de a forța practic nesocotirea votului românilor prin insistența de a crea o majoritate de dreapta, repet, subțire, practic subțire și în dispreț față de votul românilor, nu putem să acceptăm. Și doresc să cineva face o majoritate Partidul Social Democrat, deoarece atât USR cât și PNL exclud din start o majoritate cu dumneavoastră, cu UDMR ar rămâne sau AUR, dar nu s-ar primi majoritatea. Cu Partidul Național Liberal, noi nu vrem să alcătuim o majoritate, nu ne exclud domniile lor. Credeți-mă, dincolo de declarațiile publice, ei manifestă alte intenții, dar am refuzat în totalitate orice dialog, nu din alt motiv, nu pentru că nu am fi adepții unui dialog constructiv în politică, ci pentru faptul că au demonstrat în acest an de guvernare că au adus în guvern și în ministere oameni foarte slab pregătiți, oameni aroganți, angajările s-au făcut doar pe criteriul pilelor și intereselor și nu s-a respectat nimic din ceea ce promiteam anterior, și anume transparență și profesionalism la guvernare. Noi avem o decizie foarte clară, luată în Comitetul Politic Național, prin care vom negocia cu toate forțele politice care acced în Parlament, mai puțin cu PNL, partidul care în ultima perioadă i-a dezamăgit cel mai mult pe români. Noi vom avea, ca să răspund, ați spus că vreți să reformulați, anticipând, vom avea săptămâna aceasta spre final o ședință a Comitetului Politic Național, în care președintele partidului, domnul Marcel Ciolacu, și secretarul general Paul Stănescu vor prezenta colegilor din țară toate discuțiile care se poartă în aceste zile și cu siguranță va fi un vot pentru concret, la modul concret, pentru posibilele alianțe. Se poartă aceste discuții, doamna Firas. Vă întreb pe dumneavoastră personal și ca lider al partidului, cu cine vă vedeți conducând România, cu cine vă vedeți la guvernare? Ca senator, deocamdată am fost aleasă pe listă, dar normal trebuie să depun jurământul ca viitor senator, de aceea spun. Eu vreau și îmi doresc ca românii să fie respectați și apreciați și acest lucru nu se poate face decât respectând votul lor. Votul lor a fost ferm pentru schimbarea actualului guvern și pentru echipa noastră prezentată. De aceea m-ați întrebat, vă răspund și ca cetățean și ca lider politic. Îmi doresc să se respecte realitatea izvorâtă prin vot și anume prim-ministru Alexandru Rafila și în jurul personalității domniei sale să putem contura o echipă guvernamentală care cred că va funcționa foarte performant în interesul românilor, chiar și cu o susținere minoritară în Parlament. Asta este dorința mea, repet, și ca cetățean și ca om politic. Aceasta este dovada noastră cea mai clară că noi am tratat cu seriozitate aceste alegeri, programul nostru de guvernare. Nu există similitudini la celelalte partide politice. Acolo am văzut postări pe Facebook, materiale de campanie, flyere și de multe ori declarații jignitoare la adresa Partidului Social Democrat din partea, din partea președintelui și din partea premierului. Deci în afară de demonizarea Partidului Social Democrat, nu am auzit ceva concret în domeniul sănătății, în domeniul educației, în domeniul economiei. Au primit
ce, știți cum se spune, au cules ce au semănat. Spuneați că realitatea e puțin diferită față de declarațiile publice. Bă, insinuați cumva sau vă sugerați că v-au căutat liberalii pentru a merge mai departe împreună la guvernare? Categoric, sunt lideri PNL care sună colegii noștri și tatonează în vederea susținerii în Parlament, inclusiv susținere în sensul votului. Noi nu vom, și de aceea le-am și răspuns și vă spun și dumneavoastră, noi nu vom vota un guvern care să includă Partidul Național Liberal. Am făcut acest lucru la debutul pandemiei pentru că suntem responsabili. Chiar dacă au fost oameni care nu au fost mulțumiți de faptul că echipa Partidului Social Democrat a votat în Parlament, dar atunci dacă nu am fi făcut acest lucru, am fi putut fi acuzați că nu avem responsabilitate și că aruncăm țara în haos. Acum lucrurile s-au schimbat în sensul că ar fi fost normal, din păcate nu avem aceste dovezi, ca și în România să se facă acele pregătiri pentru pandemie ca în toate țările civilizate europene. Acum este un alt context. Categoric își doresc, nu vor să recunoască la nivel public, au nevoie de voturile noastre în Parlament. Dar își doresc doar voturile sau își doresc chiar o echipă și, guvernamentală și, cu PSD? Și. Deci își doresc și profesioniști de la noi și de asemenea își doresc și voturi. Nu se pune problema, avem o decizie fermă, clară și o întăresc în acest moment. Am avut discuții și cu domnul președinte Ciolacu și cu domnul secretar general și cu alți colegi. Sub nicio formă nu putem să ne socotim votul românilor și să ne aliem cu cei care practic au dezamăgit atât de mult. Deci răspunsul nostru este și pe cale informală și pe cale formală același. Nu ne aliem cu cei care au adus dezastru în sănătate, în educație și în economie în țară. Doamna, doar un guvern politic, un guvern tehnocrat nici de cum, votat de toate forțele politice din Parlament în acest moment? Noi nu am exclus această variantă a unui guvern de Uniune Națională, cu precădere format din specialiști, poate chiar unii dintre ei care nu sunt angajați politic sau au venit mai nou în politică. Din păcate, nu am observat ca președintele țării să achieseze la această formulă pe care președintele PSD, domnul Marcel Ciolacu, a avansat-o deja în spațiul public și cred că ar fi o formulă potrivită în acest moment, având în vedere faptul că avem de ales între două posibilități din care doar una e corectă. Cea corectă este aceea de a avea un guvern PSD, pentru că PSD a câștigat alegerile, și cea de-a doua, care ni se prezintă în declarații publice cel puțin, este cea prin care tot PNL, care a pierdut alegerile și se clasează pe locul 2, este în centrul viitoarei formule guvernamentale. Un fapt incorrect în totalitate. Deci noi am merge și am acceptat cele două variante. Guvern PSD cu minoritate în Parlament sau un guvern de Uniune Națională în care, oricum, primul ministru să fie din partea Partidului Social Democrat, partidul câștigător, domnul Alexandru Rafila. În ambele formule, și în formula guvern PSD și în formula guvern de Uniunea Națională cu prim-ministru PSD. Așa este normal. PSD, doamna Firea, ce mandat de minister își dorește? Este o discuție pe care ar trebui să o avem în cadrul întâlnirilor noastre și ar fi destul de greu acum să anticipez deja o negociere pe portofolii. Ar fi doar o opinie personală și nu e corect. Aici nu mă aflu în nume personal. Aș putea să vă spun însă că Partidul Social Democrat ar fi îndreptățit să preia portofoliile care au fost conduse aberant, arogant și neprofesionist în această perioadă. Sănătatea, educația, finanțele, aceste trei domenii au suferit cel mai mult. Pentru mine personal, cel mai apropiat este Ministerul Dezvoltării, am fost primar general și știu cât de multă nevoie de investiții au autoritățile locale. Repet, acesta a fost un răspuns personal. Am înțeles. Doamna Firea, mai am o întrebare legată de renumărarea voturilor în sectorul 1 și în sectorul 2. Ați văzut? Sunt 3. Sectorul 3, scuze. Decu admis acest... Da, sunt și colegii noștri prezenți. Se numără să vedem exact care va fi rezultatul. Nu cred că vor fi influențe foarte mari, dar e normal atunci când sunt anumite sesizări și contestații și dacă s-a și aprobat...
Credeți că se repetă același scenariu din la locale pentru sectorul 1? Nu aș vrea să mă antepronunț. Am fost și eu informată de către colegii mei de la sectoarele 1 și 3 că s-a acceptat renumărarea voturilor la aceste două sectoare și atunci așteptăm. Președintele Klaus Iohannis a contactat până acum liderii PSD pentru că am văzut că l-a contactat inclusiv pe Dan Barna și plus fostul premier Ludovic Orban. Cu siguranță președintele țării nu are cum să nu contacteze conducerea Partidului Social Democrat. O va face cu siguranță și bineînțeles că noi vom răspunde solicitării de a dialoga. Și dacă mă întrebați ce vom comunica, înainte de a stabili foarte clar punctele pe care le vom avea în dezbatere, cu siguranță vom comunica în mare ceea ce am spus și eu aici, și anume că votul românilor trebuie să fie respectat. Așa funcționează democrația. Dacă vrea să arate că este un președinte democrat și că s-a încheiat campania electorală în care au fost acele deviații de la funcția prezidențială, acum trebuie să pună punct campania electorală pentru PNL și să fie președintele tuturor românilor, așa cum ați observat, chiar din partea OSCE, cei care au monitorizat alegerile parlamentare din România, deci observatorii OSCE au scris un raport amplu și preluat și de presa internațională, prin care s-a relevat faptul că în cadrul conferințelor de presă organizate de președintele țării, un partid politic din România, și anume PNL, a fost avantajat în detrimentul celorlalte formațiuni politice participante la scrutin, ceea ce nu ne pune într-o lumină favorabilă la nivel internațional. Dacă președintele României nu îl va desemna pe Alexandru Rafila în funcția de premier, ce va face Partidul Social Democrat în acel moment? Nu am luat încă în vedere acest scenariu. Ar fi un scenariu absurd și de aroganță și dispreț față de români. Partidul Social Democrat a câștigat alegerile. Este democratic Partidul Social Democrat să dea primul ministru. Susținerea noastră este fermă pentru profesorul Alexandru Rafila. Haideți să ne imaginăm ce se va întâmpla în țară dacă pandemia va continua să fie gestionată de domnul Tătaru sau de unul asemenea lui, tot cu un specialist în ghilimele de la PNL. Haideți să ne imaginăm ce se întâmplă în educație. Ați văzut că au continuat cu deciziile ca școala să se desfășoare online până la vacanța de iarnă, deci un dezastru și în acest an din punct de vedere al educației. Iar domnului Câțu, așa cum am spus acum câteva momente, îi cerem ferm demisia să nu se mai agațe de scaunul de ministru de finanțe, trebuia să plece de aseară, dacă nu de acum câteva luni, odată cu premierul Orban, pentru că nu-l califică nimic să mai rămână la finanțele țării. Nu există nicio creștere economică. INS ne-a spus foarte clar, economia a scăzut cu 5%, deci nu a crescut. Acum că își caută toți relații la Cotroceni și pe la organizațiile PNL, este incorect. Practic, ei nu înțeleg în ce moment se află. Ei se află în momentul în care au primit un vot de blam din partea românilor. Deci dumneavoastră vedeți de bun augur demisia domnului Orban? Vedeți de bun augur demisia domnului Orban? O vedeți ca un gest de onoare? Nu văd ca un gest de onoare. Era onorabil dacă își dădea demisia în luna aprilie, la o lună de la debutul pandemiei, când a interzis testările în municipiul București, când venea și spunea că e o gripă ușoară și când organiza alegeri anticipate. Atunci da, ar fi fost o reacție onorabilă să spună este depășit de situație. Nu a înțeles ce se întâmplă în întreaga omenire, a gestionat prost prima lună de pandemie și atunci lăsa pe altcineva mai competent. Dar acum e de bun augur? Din punctul meu de vedere a fost un gest în continuare al unui om care nu este responsabil. Și nu vă supărați, pleacă domnul Orban, care a fost în fruntea unui guvern, care a condus dezastruos România prin pandemie și în timpul căruia s-a necat practic, s-a prăbușit economia, și vine domnul Ciucă. Nu vă supărați. Din punct de vedere organizatoric, am colaborat și eu cu domnia sa în primul mandat, chiar prima paradă sub Arcul de Triumf, care a fost organizată în primul meu an de mandat, după ce am finalizat consolidarea Arcului de Triumf. Deci îl cunosc personal, nu am a-i face reproșuri personale, nu este și căderea mea să fac acest lucru, dar România, ce semnal dăm noi în întreaga Europa? Că aducem militari la conducerea guvernului țării. Ne îndreptăm cumva spre o dictatură militară și subliniez, apreciez tot ceea ce au făcut militarii acestei țări, cei care s-au sacrificat pe câmpurile de luptă, personal, îi apreciez foarte mult și merită respectul nostru.
dar una este una și a veni cu un militar la conducerea guvernului, cred că este o notă proastă pentru democrațiile europene când au citit aseară această depeșă din partea țării noastre. Mă refer la această propunere interimară făcută aseară. Și în scenariul celălalt, dacă președintele îl desemnează pe domnul Rafila, Alexandru Rafila. Da, și Partidul Social Democrat nu va reuși să strângă o majoritate parlamentară. Cum vedeți situația în acel moment? V-am adus aminte de anii în care Partidul Social Democrat a avut oameni foarte buni, specialiști, tehnicieni la guvernare, cu rezultate foarte bine pentru țară, și în Parlament avea o minoritate. Deci era susținută formula guvernamentală de o minoritate. Practic, orice proiect care vine de la guvern către Parlament se poate discuta cu grupurile parlamentare. Să se obțină mai multe voturi la anumite proiecte, poate mai puține la altele, deci pur și simplu se poate dialoga. Asta înseamnă parlamentarismul, nu? Un dialog permanent între grupurile politice. Deci, și să nu uităm că suntem totuși într-o criză sanitară, suntem într-o pandemie. De ce să renunțăm noi la votul românilor, cei care suntem câștigători, doar pentru că ceilalți stau lipiți de scaune și vor să se ducă în continuare la ciolan? Dumneavoastră nu i-ați văzut că ei nu recunosc faptul că sunt înfrânți? Deci ei nu recunosc că românii i-au trimis acasă. Ei stau acum prin birou și se ceartă pe ciolan. E bătălia pe cașcaval. Partidele care sunt pe locurile 2, 3 și așa mai departe. Nu este normal. Ați cerut demisia doamnei Anisie, inclusiv pe pagina dumneavoastră, da, de Facebook, și vorbeați despre studenții care sunt nevoiți să se urce în copac. Domnul Câț, am spus doamna Anisie, domnul Tătaru, cred că... Da, strict legat de educație, să plece, dădeați exemplul unui student care e nevoit să urce într-un copac pentru a avea semnal la, da, internet pentru școala online. Problema este că studentul în cauză este din Rusia, din zona siberică a Rusiei. Am luat o fotografie chiar de pe site-ul Digi, am vrut doar să ilustrez textul. Textul nu este din Rusia. Textul, da, nu este din Rusia, rău, dar studentul din copac, da, e nu-i un nimic. Fake news, eu, dacă eu am sugerăm o că e din România. Da, îmi pare rău, îmi cer scuze. Deci textul este autentic, l-am scris eu. Situația nu s-a întâmplat în Rusia, am avut elevi mulți în România și studenți care s-au cățărat prin copaci, care s-au dus în deal să prindă internet pentru a învăța în școala online. Probabil că fotografia nu am găsit-o una potrivită. Îmi pare rău, deci nu este asta problema. Situația a fost în România, nu în Rusia. Dacă domnul Rafila este propunerea de premier, atunci domnul Cercel va fi propunerea pentru Ministerul Sănătății? Toate deciziile privind formula guvernamentală vor fi luate în cadrul Comitetului Politic Național. Ar însemna ca eu acum să vă dau un răspuns personal. Din punctul meu de vedere, eu mi-aș dori să avem un astfel de ministru al sănătății în persoana domnului profesor Cercel, străinul Cercel. Este un bun profesionist, recunoscut la nivel european și chiar mondial. Și vreau să vă spun că la începutul pandemiei m-am consultat foarte mult cu domnia sa, ca și cu alții medici virusologi, infecționiști, epidemiologi, pentru a ne sfătui ce măsuri sunt mai bune pentru a fi luate în această perioadă de pandemie. Dacă vă aduceți aminte, inclusiv acel screening la nivelul Bucureștiului, dumnealui l-a lucrat și a vrut să vadă care este circulația virusului în municipiul București, tocmai pentru ca autoritatea locală să poată lua cele mai bune măsuri. Din păcate, acel proiect a fost blocat personal de domnul Orban și, bineînțeles, domnul Tătaru și DSP-ul au făcut tot ceea ce trebuia pentru a ne bloca. Vedeți, chiar vedeți posibil, doamna Firea, da, un guvern PSD minoritar susținut de PNL în Parlament, așa cum am avut un guvern PNL susținut de PSD în Parlament, cel puțin la învestire. Lucrurile sunt clare. Partidul Social Democrat a câștigat alegerile. Partidul Social Democrat trebuie să formeze guvernul, prim-ministru din partea Partidului Social Democrat, domnul profesor Rafila. Sunt convinsă că în Parlament vom găsi înțelegere la grupurile parlamentare pentru ca proiectele trimise de la guvern către Parlament să fie votate. Până la urmă, nu cred că un grup parlamentar este atât de absurd să nu accepte, practic prin vot, un proiect din partea guvernului, mai ales dacă are valoare pentru cetățeni. Și nu ne propunem să ducem în Parlament decât proiecte necesare. Bine, dar înainte să trimiteți proiectele guvernului minoritar către Parlament, el trebuie să fie investit. Vă întrebam asta de voturile... Asta așteptăm și noi. De partidele investirii. Să fie invitate la Cotroceni, noi să mergem încă o dată cu ceea ce am exprimat public prin vocea președintelui în noaptea de duminică, și
să fie acceptată în primul rând primul ministru, în jurul acestei propuneri de prim-ministru să se alcătuiască formula guvernamentală. Dumneavoastră personal vă doriți o funcție de ministru în viitorul guvern? Eu îmi doresc să continui activitatea în folosul bucureștenilor în Senatul României, la una dintre comisiile de specialitate. Nu vizez un post ministerial. Mulțumesc foarte mult, o zi ușoară!